muzică neagră, lumea lui înapoi aleargă dând cu pietre după eu. Când o văd cum șchiopătează inima, îmi sângerează și-i fac loc în viața mea. Toți așteaptă acum dezastru și să-mi cadă în cap albastru cerului, așa pe loc. Ei nu pot să înțeleagă cum de ce pisica neagră mie poartă doar noroc. Aceasta a fost în mare atmosfera de anul trecut la Black and White Motor Fest Suceava. Acum, pasionații de motoare o iau de la capăt, cu distracția. Vineri și sâmbătă, în parcarea din vecinătatea cetății de Scaun a Sucevei, se va întâmpla festivalul. Cu alte cuvinte, concursuri, surprize și nelipsitele concerte de muzică rock. Pe 5 august, de la ora 14, organizatorii Chopper Academy MC și-au întâmpinat invitații din toată țara, pentru ca seara toată lumea să spună prezent la scena special amplasată în parcare. Astfel, de la ora 20, concertul va fi deschis de trupa Ronove, urmată de The Kryptonite, Bucovina și legendara trupă Phoenix. Ziua de sâmbătă începe cu o paradă moto de la ora 11 pe traseul Cetatea de Scaun a Sucevei, Cacica, Mănăstirea Putna și Retur. Peste 150 de motocicliști și-au anunțat prezența la paradă, iar seara vor fi din nou la cetate. De la ora 20 cântă The Iron Cross, apoi Tiara, Rareș Totu și Panic Depression, iar de la ora 22:30 celelalte cuvinte. În cadrul evenimentului va avea loc și o tombolă, unde marele premiu este o motocicletă în valoare de 2000 de euro. Pentru a participa la tombolă, participanții trebuie să cumpere un tricou oficial al evenimentului, care costă 50 de lei. Prețul unui bilet pentru o zi de concert este de 35 de lei, iar al unui abonament, care acoperă ambele zile de concerte, este de 60 de lei.